și după aceea trebuie să realizezi filtru. Da? Pentru filtre de tip FIR, deci se presupune cunoscută funcția de transfer a unui filtru de tip FIR. Hai să luăm valori numerice aici. Cred că e mai bine așa. Nu neapărat ca filtrul să aibă fază liniară. Da? Să spunem că aici avem minus 1, 3 și minus 2, să spunem. Să spunem că ăștia sunt coeficienții. Da? De aici rezultă ecuația cu diferențe. Deci din relația asta, aici rezultă că y de z o să fie 2 ori e de z minus z la minus 1 ori e de z plus 3 ori z la minus 2 ori e de z minus 2 ori z la minus 3 ori e de z. E clar? Până aici? Da? Și de aici, de relația asta, dacă se calculează transformata z inversă, rezultă y de n egal cu întrebări. Nu? Bine. Ia să vedem. Elemente de sistem pentru implementarea filtrului. Care ar trebui să fie? Ce am avea nevoie ca să implementăm filtrul ăsta? Deci, practic, să implementăm ecuația cu diferențe. O să lucrăm în Simulink și acolo o să vedeți că se folosesc elementele de sistem. O să avem nevoie de blocuri de întârziere? O să avem nevoie de un loc de întârziere, da? Deci, în primul rând, avem nevoie de element de întârziere. Ok. Da? Care este, din punct de vedere grafic, se reprezintă în felul ăsta. Da? Și de aici, dacă avem pe f de n, aici, pe cine avem? F de n minus 1. F de n minus 1. Da? Hai să vedem un exemplu. Da? Să zicem că avem un semnal de intrare de tipul acesta. Da. F de n așa, aici să zicem că avem plus 1
minus 1, 2, 0, minus 1. Da? Cum arată f de n minus 1? Cum îl reprezentăm pe... Întârziat cu o poziție, nu? Poftim? Întârziat cu o poziție. Întârziat cu poziție. Deci la momentul 0 ce ar trebui să punem? 0. 0. De ce? Că e întârziat. Cu poziție, nu? Deci aici ar trebui să fie 0. Deci valoarea de aici este practic cine? Deci dacă punem în loc de n0 aici, trebuie să-l scriem pe f de Minus 1. minus 1, care este 0, da? Bun. La 1. 1. 1, adică valoarea asta de aici, da? Da. Deci aici avem plus 1. Plus 1, ăsta este egal cu f de 0. Da? La 2. Minus 1. Ok. Deci aici îl avem pe minus 1, care e egal cu f de 1. La 3. 2. Este 2, corect. Care este egal cu f de 2. Da? Ăsta de aici. La 4. 0. 0. Ok. Deci ăsta este, ar trebui să vină f de 3. Iar la momentul 5? Minus 1. Minus 1. Ok. Deci ăsta este egal cu f de 4, da? Da. S-a înțeles? Deci pur și simplu semnalul de aici îl luăm și îl întârziem. Dar dacă avem așa. F de n. Cât este aici? F de n minus 2. Așa. Pentru că aici, cât o să fie? F de n minus 1. Da? Practic, dacă luăm semnalul ăsta de aici, nu i-am luat axa. Ok. Și vrem să reprezentăm pe minus 2. Deci cum ar trebui să arate? Ia să vedem. La 0 cât punem? 0. 0. E 0. Practic e valoarea de la minus 2 aici, da? Deci aici ar trebui să avem pe f de minus 2. La 1. Tot 0. Tot 0. 0.
Ok, pentru că aici avem f de minus 1. Pentru 2. 1. Ar trebui să avem pe 1, pe ăsta de aici, da? Deci ăsta este plus 1, care este egal cu f de 0. Da? La 3. Minus 1. Cred că ați înțeles de acum, da? Da. La 4 ar trebui să vină valoarea de la 2. La 5 cea de la 3. La 6, deci aici e plus 2. La 6 cea de la 4. Deci aici trebuie să fie valoarea de la 4. Da, întârzia cu 2 tacte. Întrebări? Uneori, ca să scrii mai puțin, se scrie și așa. Z la minus 2 direct. A înțeles? Și există bloc în Simulink ca să facă dublă întârziere? Da, puteți să puneți. Este unit delay pentru întârziere cu unitate, dar aveți și delay și puteți să setați cât vreți aici. 1, 10, 100, 1000. Ați înțeles? Întrebări? Bun, ia să vedem. Cine mai trebuie aici ca să implementăm așa ceva? Ca să implementăm pe Y. Deci elemente de întârziere. Altceva? Amplificatoare. Sau o scaloare. Amplificatoare. Așa au fost denumite la SCS. Deci avem nevoie de scaloare, da? Un scalor. Scalorul este de tipul ăsta. Deci dacă la intrare aveți un f de n, da, și mulțim cu un a, la ieșire o să aveți a ori f de n. E clar? Hai să vedem un exemplu. Da, să zicem că avem înmulțit cu 3 sau cu minus 3. F de n. Deci aici ar trebui să vină minus 3 ori f de n. Da? Da. Bun, și o să luăm un exemplu. Și avem 0, 1, 2, 3, să spunem. Da? Iar ăsta este 1, să zicem. 0, minus 1 și 0,5. Înțeles? Întrebări? Cum îl reprezentăm pe minus 3 ori f de n? Deci la momentul 0. Minus 2. De ce minus 2? E corect minus 2? Dacă am înțeles eu corect. E minus 2 sau cât? Da, așa am spus, minus 2. Dar de ce minus 2? Păi mulțim cu minus 3, nu? A, da. Da, deci o să vină minus 3 aici. Da, la momentul 1, cât avem? 0. 0. 0. Da? La momentul 2, 3. 3. Da? Că e minus 1 ori minus 3. Iar la momentul 3, cât îi punem aici?
Minus 1,5. Minus 1,5. Întrebări? Sunt? Aveți întrebări? Nu. Bun. Și ia să vedem ce mai avem nevoie. Pentru implementarea ecuației, mai avem nevoie de ceva. Blocuri de adunare, scădere. Bine, e același bloc ăla, practic, da? Da. Deci avem nevoie de un, cum se numește? Cum l-am numit la SCS? Sumator. Sumator. Da? Deci dacă avem un F1 adunat cu un F2, aici o să avem F1 plus F2. Întrebări? Ia să vedem exemplu. Să presupunem că F1 este de tipul acesta. F2 să-l desenăm aici. Da? Și aici o să desenăm suma lor. Ia să vedem. Cum îl desenăm? Zicem că aici avem plus 1. Zero, minus 1 și 2 aici. Și aici o să-l considerăm minus 2, 0, plus 2 și plus 3, se spune. Ia să vedem. Cum o să-l desenăm pe E minus 3 acolo. minus 3, corect. Ia să vedem. La 0 cât punem? Minus 1. Minus 1. Bun. La 1 0. e 0, că e suma asta la 2, da? La 2 1. plus 1, corect. Iar la 3 Minus 1. minus 1. Bine, pe asta trebuie să fac o leacă mai mic ca să semene cu un 2 și pe asta puțin mai mare. Bun. Întrebări? Dacă, Da? de exemplu, unul dintre semnale ar fi la n-1, nu la n, ar trebui să mutăm prima dată și apoi să-l adunăm?
Nu, bine, dacă este un semnal aveți un -1 aici, trebuie adunat cu cel de la -1 de aici. Da? Deci dacă aveți și semnale la -1, nu știu, să zicem că aveți aici 0,5, da? Și cu 0,5 aici o să vă dea 1. Ați înțeles? Dacă e vorba de sumator. Da, și de exemplu F2 ar veni la N-1 și ar trebui mutat tot în dreapta. O să adunăm după ce mutăm tot în dreapta, nu? Dar nu neapărat să mutați în dreapta. Puteți să le adunați pur și simplu, că el e un sumator. Că semnalele noastre sunt definite de la 0 sau așa cum lucrăm în Simulink, e definit de la 0 la plus infinit, asta e partea a doua. Ok, am înțeles. Dar din punct de vedere a unui sumator, semnalul de la -1 se adună cu semnalul de la -1. Că nu este definit în Simulink, în momentul -1, că totul începe de la 0, asta e altă discuție. Dar din punct de vedere a sumatorului, există și momentul -1, nu? Asta e o funcție. O funcție. Da? Lui y de n îi corespunde suma lor. Bine? Întrebări? Bine. Hai să revenim la aplicația anterioară. Deci aveam funcția asta de transfer. Okay? Care dădea ecuația asta cu diferențe. Bun. Ia să vedem cum aici o să discutăm despre realizarea filtrelor de tip IR în formă directă. Realizarea filtrelor de tip FIR în formă directă. Aia se numește și FD sau direct form dacă e în engleză. Bun. Ia să vedem cum realizăm filtrul. Să presupunem că aici avem un semnal E de N, da? Care e dat de o sursă de semnal. O să vedem că în aplicație noi o să folosim step. Ia să vedem cum implementăm filtrul. Haideți că e simplu. Păi ce avem nevoie întâi ca să putem implementa filtrul? De exemplu, pentru semnalul ăsta. Ce avem nevoie? De o întârziere. De un? Întârziere. Element de întârziere, da? L-am obținut pe E de -1. Da? După aceea, pentru ăsta. Încă o întârziere, nu? Încă un element de întârziere. Cu cât? Cu o unitate sau mai mult? Cu unitate. O unitate. Îl avem pe E de -2. Bun. Și mai avem nevoie de 1, da? Da, e de N-3. Îl avem pe E de N-3. Bun. Deci avem toate semnalele astea. După aceea. Să mulțim cu coeficienții. Da, așa. Ar trebui să mulțim. Ăsta se mulțește, E de N, da? Se mulțește cu 2. Da? Ăsta de aici? 1. Cu cât? -1? Cu -1 se mulțește, Minus. da? Ăsta? Cu 3, da? 3. Și următorul cu -2. Următorul cu -2.
Bun. Dacă avem, deci, dacă ar fi să notăm, semnalul de aici este 2 ori E de N. Ăsta este minus 1 ori E de N minus 1. Ăsta de aici este 3 ori E de N minus 2, iar ăsta este minus 2 ori E de N minus 3. După aceea, trebuie să ajungem la Y de N. Trebuie să scădem din 2 de N minus E de N minus Dar 1. este deja înmulțit cu minus 1 aici, dacă vă uitați. Să-l adunăm deja. Adunăm trebuie, da? Deci aici avem nevoie de ce elemente de sistem în condiție? Un sumator. Da? Deci aici, practic, o să avem astea două adunate, da? După aceea, aici am consumator, da? Da. Da. Bun, încercați să porniți Simulink-ul și vedeți ce se întâmplă, da? Cum implementați așa ceva. Aveți în laborator, aici, blocurile care se folosesc, da? Step-ul se folosește pentru sursă. Lipsesc 2 minute. Bun. Hai să vedem. Întrebări? Ați înțeles ce aveți de făcut? Da. Deci astea sunt blocurile de care aveți nevoie. În Simulink, blocurile sunt organizate pe librării. Aveți aici Library Browser. Da? De exemplu,
Step se găsește în surse. Aveți surse, da? Și aveți undeva aici step. Add se găsește în mat. Ăsta de aici. Gain-ul se găsește tot în mat operations. E asta de aici. Unique delay se găsește în bibliotecă ca discrete. Asta de aici. Undeva aici aveți unique delay. Da? Oscilloscopul se găsește în sinks. Aveți scope. Da? Iar tot în discret aveți discrete filter. Tot în discret aveți discrete filter. Unde e discrete filter? Discrete transfer function. Da, nu ce a făcut ăștia la aici. Discrete filter. Ne-am înțeles? E clar? Da, da. Ok. Domn profesor, Da. unde avem z la minus 1, z la minus 2, trebuie să folosim neapărat unit delay sau doar delay? Stați, am scris z la minus 2 acolo? Nu. Dar Nu, discret z la minus 2? 1. Nu contează. Delay-ul pe care îl văd eu în Simulink e z la minus 2. E prestabilit sau putem să mai... primul de acolo? Nu, dar trebuie să bine, ori îl folosiți pe ăsta unit delay, Da? da? Sau dacă nu, îl puteți folosi pe ăsta, delay-ul ăsta. Ăsta de obicei este folosit pentru dacă vreți să aveți întârzieri cu mai multe, cu 10, cu 5, cu 6. Am înțeles, dar nu este mai ușor dacă îl folosim pe acesta? Nu e nicio diferență, nu dacă îl folosim ori pe ăsta, ori pe celălalt. Nu, deci ăsta unit delay întârzie cu o unitate, atâta tot face. Da, mulțumesc frumos. Da? Ăsta este folosit dacă vrei, de exemplu, să întârzi cu 100 direct. Da. Că n-are sens, nu-i practic să pui 100 de blocuri de genul ăsta. Da, am înțeles acum. Da? Mulțumesc. Deci ori îl folosiți pe ăsta cu minus 1, ori pe ăsta, e aceeași treabă. Da, ok, mulțumesc. Deci trebuie să implementați filtru și aici pe osciloscop veți avea două intrări. O intrare de la discrete filter, care vă permite să vedeți care ar fi răspunsul la semnalul de intrare pentru funcția de transfer proiectată, da? Iar aici, dacă vă uitați în final, o să aveți ieșirea dintr-un sumator. Da? Am să pun, ca să copiați un sumator, se copie cu drag and drop cu click dreapta. Deci îl trageți cu click dreapta. Așa e cel mai rapid. Da? Și pe cealaltă ieșire o să apară ieșirea implementării. Deci blocurile astea, inițial, deci ca să mai adăugați o axă sau să eliminați o axă, trebuie să dați dublu click pe osciloscop și aveți în partea dreaptă un properties și aici se scrie 1, de exemplu, dacă vreți să eliminați o axă. Dacă vreți să adăugați o axă, trageți de aici până aici. E clar? Haideți, realizați filtru. Aici sample time-ul la step puteți să-i definiți 1.
Bine, aveți pauză. Continuăm ora viitoare.
Alo, bună, Paul Curanu sunt. Scuze că am întârziat cu telefonul ăsta, dar au fost zilele alea libere și până când am... Profesor, microfonul. Da, și în momentul ăsta aveți seria asta de elemente de întârziere. Da? Da. Ok. Asta se rotește. Și aveți nevoie și de... Deci ca să le copiați copy-paste, v-am spus, cu click dreapta.
Bun. Și mai aveți nevoie de sumatoare. Întrebări? Sunt? Nu cred. Întrebări sunt? Blocul de sus cu funcție de transfer, la ce legăm? Ce intră în blocul Asta ăla? cum îl definim? Că dacă dați dublu click, aici puteți să-i definiți numărătorul și numitorul funcției de transfer. Numărătorul cine este? 2, minus 1, 3, minus 2. Deci e 2, minus 1, 3 și minus 2, da? Minus 2, da. Iar numitorul? 1 și restul de 0. Și restul de 0. Aici puteți pune numai 1, e suficient. Asta e o convenție din MATLAB. Deci dacă renunțați la ăștia 3 de 0, nu e nicio modificare. Da? De altfel, în Simulink, după ce scrieți, vă și apare funcția de transfer. Vedeți? Nu știu cât de bine se vede la voi. Vedeți? E 2 minus 1 plus 3 z minus 2 minus... Bine, nu e strălucit din punct de vedere grafic, dar supra 1, da? Asta era important, 1 ăla de acolo. Gata, ați terminat? Și dacă ați implementat corect pe osciloscop, ar trebui să vă rezulte aceleași semnale pe cele două. Aici, pe osciloscop, două amănunte. Dacă vreți să vă apară dacă vreți să vă apară inclusiv numele semnalelor, echivalentul funcției legend din MATLAB, din script. Da? Trebuie să definiți firele. Da? Ca să definiți firele, trebuie să dați dublu click pe fir. Înțeles? Uite, și aici scrieți ieșire discret filter. Înțeles? Și aici la fel. Da? Dați dublu click pe fir, să fie activat, să nu fie ceva de genul ăsta, că dacă aici scrieți un text. Da? Deci să fie dublu click pe fir. Da? Uite că am greșit. Implementare. Ok. Întrebări? Eu la osciloscop am două intrări, dar mi afișează numai o undă. Înseamnă că sunt suprapuse una peste alta. Uitați, la osciloscop aveți și posibilitatea de a afișa cum ar veni subfiguri. Da? Deci puteți afișa o singură formă de undă. Da? Nu o să vedea asta, asta e de la simularea anterioară. Da? Și în situația asta vedeți că am două. Am și ieșire discret filter și ieșire implementare. Da? Și dacă este una singură, înseamnă că sunt suprapuse. Da? Ca să fiți siguri că sunt suprapuse, din layout, de exemplu, puteți defini două subfiguri aici. Înțeles? Da, mulțumesc frumos. Da? Ați terminat? Întrebări? Este cineva care nu a terminat? Dacă puteți mai spune o dată cum punem nume pe fire sau cum scriem... Deci trebuie să dați dublu click pe fir. Da. Da? Să se, cum să spun eu, să apară albastru. Da? Deci, în momentul în care dați dublu click pe fir, apare o zonă editabilă în care pur și simplu scrieți. Uite. De exemplu, aveam așa, da? Dacă dau dublu click aici scriu ieșire discret filter. Da, am înțeles. Mulțumesc mult!
Domn profesor, mă Da? Da, spuneți. Da, Ovidiu cred că a vrut să spună ceva, da? Da. Da, spuneți. M-ați auzit? Da, n-am auzit, numai că ai vrut să spui ceva, atât. Am înțeles. Mi s-a blocat laptopul și trebuie să dau restart. Și acum nu se mai deschide MATLAB-ul. Sunt tot de rateuri. Efectiv, nu vrea să se deschide. Dar până la sfârșitul orei o să termin de făcut circuitul. Ok. Bine. Mulțumesc. Întrebări sunt? Nu, putem merge mai departe. Ok. Bun. Deci, arăta ceva de genul ăsta. Așa, aici ar trebui să avem coeficienții, da? 2 minus 1, câte acolo? 3 și minus 2. Sample time-ul, aici inițial era 0, trebuie să-l definiți, să fie 1. Atât am zis că vrem să fie 1, da? Și ca să funcționeze corect schema, în fapt, ea o să funcționeze și acum, corect? Dar în mod normal ar trebui să definiți și parametrii simulării. Da? Deci la asta se face din modeling, din model settings. Aveți parametrii simulării. Da? Și aici alege algoritm de tip fix step, discret. Da? Deci nu aveți ecuații diferențială. Da? Iar la fix step size se alege 1 aici. E clar? Pentru că ăsta este sample time-ul. De ce alegem unul acolo? Simple time. Deci ăștia sunt parametrii simulării. Iar asta este sample time-ul, da? E clar? Și asta este implementarea în sine. Deci asta are sample time 1, da? Și atunci rezultatul simulării este ăsta. Da? Și același. Vedeți? Întrebări?
Păi trebuie să, după ce simulați, trebuie să dați dublu click pe scop, că altfel nu merge. Adică nu vedeți. Simularea, în momentul în care dați run, simularea este realizată. Da? Nu cred că se deschide automat. Trebuie să faceți o setare suplimentară să se deschidă automat ferestrele. Înțeles? Întrebări? Sunt? Domnul profesor, ce a spus că avem doar o formă de undă? Eu am o singură formă de undă și dumneavoastră aveți două. Da, deci pentru asta, ca să aveți două forme de undă, de la osciloscop, da? Da. De exemplu, din view, puteți la layout să selectați una, două sau trei, cât uite. Poți să selectezi așa să fie, de exemplu, înțelegi? Am înțeles, da. De exemplu, dacă selectezi o singură formă de undă, apar suprapuse. Exact, pentru că asta am obținut eu acum și nu știam de ce dumneavoastră aveți două forme de undă. Da, mulțumesc frumos. Pentru că sunt suprapuse de aia. Da. Deci, dacă să fac. Deci, în cazul ăsta, din meniul View, din Layout, da, s-au selectat două subfiguri. Înțeles? Aici în View, în Layout, da, din alea două, de exemplu, s-au selectat una singură. Da? Întrebări? Sunt? Clar. Ok, bun. În continuare, vom trece la implementarea filtrelor, realizarea filtrelor de tip FIR. Filtrelor de tip FIR. Fază liniară. Da? O să vedeți că filtrele care au fază liniară au o proprietate sau pot fi implementate folosind un număr mai mic de multiplicări decât în cazul ăsta. De exemplu, aici câte multiplicări avem? Aici. Câte multiplicări și câte sumări? Câte multiplicatoare? 4. Avem 1, 2, 3, 4 multiplicatoare, da? 4 3 sumatoare. Da? Și 1, 2, 3 sumatoare, da? Vedeți și de aici, că aveți 1, 2, 3, 4 multiplicatoare și 3 sumatoare. Da? Bine, i-am scris multiplicator că așa se implementează. De fapt, un scalor este un multiplicator în care unul din operanzi este constant întotdeauna. Da? Îi se spune scalor pentru că există și blocul ăsta în care faci multiplicare dintre două semnale diferite. Da? O să ai un F1, un F2 și aici ai F1 plus F2 înmulțit cu F2. Înțeles? Și asta se cheamă multiplicator. Din punct de vedere a circuitului, practic un scalor este un multiplicator în care unul din operanzii este constant întotdeauna, da? Înțeles? Da. Și acum să implementăm un filtru. O să folosim Filter Designer. O să proiectăm mai întâi un filtru, da? Deci Filter Designer. Și vom implementa un filtru trece
Ia să vedem de care să luăm. Acum, data trecută am folosit filtrul trece. Hai să folosim filtrul trece bandă de ordin 4, de ordin 5. Așa, cu frecvența de tăiere omega C egală cu, nu știu, 0,25 sau 0,5 ori pi. 0,6 ori pi. Hai să spun că 0,5 am folosit. Se folosește metoda ferestrelor pentru proiectare, da? Se folosește metoda ferestrelor. Da? După ce proiectați filtrul, din file se folosește export. Înțeles? Întrebări? Haideți, proiectați filtrul. Domn profesor, în legătură cu Filter Designer, mie nu-mi deschide, nu știu de ce. Pot să fac un share screen să... Da. Imediat. Se vede? Nu mai puțin. Da, scrie Filter Designer. Așa? E ok, nu? Designer, da, Enter. Apare așa. Dar nu-l aveți instalat. Duceți-vă în addons, sus. Așa. Aici la Get Addons. Prima opțiune. Instalați, stați să vă spun exact cum se cheamă. O secundă. Da. Nu mai țin exact cum se cheamă, că trebuie să scrieți exact acolo. Se instalează imediat. Scrieți DSP, chiar așa, DSP, spațiu, Da. sistem cu Y. Cum? Sistem cu Y. SY STEM. Da. Spațiu, Toolbox. Enter. Ăsta primul? Numai puțin. Nu. Nu ăla, nu. Asta închideți. Dar de ce nu vă... Dacă nu, căutați Filter Designer. Nu știu exact ce vă dat aici. Căutați direct Filter Designer acolo. Enter. Așa, ăla e primul. Ok, mulțumesc. Instalat. Aici. E contul și parola care ați folosit-o când ați instalat MATLAB-ul. Da. Am înțeles. Mulțumesc. Plăcere. Să faceți dumneavoastră share screen cu specificațiile de proiectare. Da, imediat.
Gata? Deci ar trebui să vină bandpass, nu o să iasă un filtru bandpass strălucit. La metoda de proiectare window am zis că îi specificăm filtrul, nu îl lăsăm pe el, că după aia proiectează un filtru de ordine foarte mare. Da? Aici, pentru că avem omega C06P, înseamnă că avem bun, hai să alegem o fereastră care am mai utilizat-o. Da? Dar filtru trece bandă, înseamnă că trebuie să definim două frecvențe aici. Omega C1 să spunem că e 0,3 și omega C2 egal cu 0,6. E clar? Deci aici trebuie să vină, dacă mai țineți minte, aici nu scrieți ori pi, scrieți numai valorile care se mulțesc cu pi. Și folosiți design filter. Și ori ești un filtru de genul ăsta, este ușor, trece bandă, dacă faceți zoom, aici se vede că semnalele astea sunt puțin atenuate față de asta, nu contează asta. Deci, în mod normal, trebuie să luăm un filtru de ordine mult mai mare aici. Înțeles? Dar și de ordinul 5, eu vreau de ordinul... Dar de ce nu da de ordinul 5? Ați selectat de ordinul 5, nu? Da, și nu ne-a dat de ordinul 4 aici. Că ne-a dat coeficienții ăștia 0. Acelor șmecherii aici și zice că... Bun, dar nu-mi place asta, că eu totuși vreau să am acolo... Aparat să fie 0 coeficientul ăla. De asta cred că nu se poate. Low pass. Mai puțin. Rezultă coeficientul ăsta 0 întotdeauna, de asta face așa ceva. Ia să schimbăm fereastra, dacă nu. Uite, Hamming, că asta nu era cu 0. Așa. Bun. Hai, modificați, vă rog. Folosiți Hamming în loc de Blackman. Că ăla avea un 0 acolo și vă dădea 0. Da, corect. Și atunci zice că ce rost are să implementezi filtrul de ordine 5 când poți să scazi ordine. Hai să mergem pe ideea asta, da? Deci poate să rămână 0,3 și 0,6 aici. Întrebări? E clar? Și ăștia sunt coeficienții filtrului. Aici aveți răspunsul în frecvență, se vede că e ușor filtrul trece bandă, da? Și ăștia sunt, ăsta e răspunsul la impuls, care se vede că este simetric față de 2,5. E ceea ce vroiam de altfel, nu? Și faza este liniară. Unde ați văzut răspunsul la impuls? Aici. Ok. Așa. Și ăștia sunt coeficienții și se vede că coeficienții sunt simetrici.
Da? Deci aici am bifat opțiunea asta, de aici se și vede de fapt. Asta de aici. Da? Iar aici am bifat opțiunea asta de aici. Înțeles? Dacă vrem să vedem coeficienții, trebuie să ne uităm la aici, la BA, da? Și se vede că sunt simetrici. Ăsta este egal cu ăsta, ăsta egal cu ăsta și ăsta egal cu ăsta. E clar? Da, da. Bun. Exportați coeficienții în workspace. Astfel încât să-i putem folosi după aceea în Simulink. Domn profesor, Da. o să vă dau un share screen să vă uitați puțin că mi arată filtru, dar nu știu cum Da. să... Vede? Mhm. Am versiunea 2018 la MATLAB. Da, nu contează. Schimbați la echilibru, de-aia nu aveți aceeași. Deci în loc de echilibru, la în partea de jos, mai jos, mai acolo. Folosiți Window. Da, noi am folosit o fereastră de tip la Window. Alegeți în loc de Kaiser, am folosit ce am folosit? Hamming. Deci rămâneți. La Units am folosit Normalized. Da, și acolo am scris 0,3 și 0,6. 0.3. Da, sau nu contează. Bun, ok, Design Filter. Acum, da, înțeles. Mulțumesc frumos. Cu plăcere. Domn profesor, eu încă n-am reușit să fac un filtr designer pentru că abia acum am reușit să descarc. Eu am luat MATLAB de pe internet separat pentru că nu am reușit să descarc de pe Moodle. Bine, și n-am atunci avut activat. scrieți într-un document parametrii ăștia, da? E suficient primele două, trei cifre. Declarați un vector num, uitați așa. Deci, după ce se proiectează filtrul în Filter Designer, Nu aveți. Profesor. Nu se vede, domn profesor. Ok. Deci după ce se proiectează filtrul în Filter Designer, din File, aveți Export, da? Și facem exportul Workspace. Înțeles? Da. Și aici aveți numele vectorului. Înțeles? Da. Deci, din File, dacă selectați Export, va apare fereastra asta, da? Deci din File s-a selectat Export. Ei, și în momentul în care se bifează opțiunea de acolo, Export, atunci în MATLAB aveți vectorul respectiv. Da? Nu are instalat
Mai puțin. Filter Designer, v-aș ruga să-l instalați. Vă copii linia asta în chat și o executați, da? Ca să aveți filtrul proiectat. S-a înțeles? Deci, în momentul ăsta aveți filtrul proiectat și aveți coeficienții în MATLAB. Coeficienții ăștia pot fi folosiți și în Simulink. S-a înțeles? Mi s-a descărcat Filter Designer, dar unde trebuie să-l copiez? Pentru că nu-mi dau seama. Dar nu, bine, se instalează singur. Mie mi s-a descărcat, nu știu, mi s-a descărcat pe desktop. Nu știu exact. Dacă N-am nu trecut lăsați, prin faza asta. Dar e o să ciudat. caut și rezolv. Încercați să instalați MATLAB-ul de pe... Da. O să-l oficial. descarc imediat după laborator și cu tot să-l descarc. Da, mulțumesc. Da, și, deci vă rezultă coeficienții în Workspace. Da? Deci ceea ce se observă și se vede și de aici este că valoarea asta, deci asta ar veni H0, dacă ăsta este, scuze, H0, ăsta este H1, H2, H3, H4 și H5. Da? Se observă că H1 este, H0 este egal cu H5, H1 este egal cu H4, și H2 egal cu H3. E clar? H3 a scris H4. Am scris prostii, da. Hai mă. Întrebări? Sunt? De aici ați dedus că e filtru cu fază liniară, nu? Da, bine că el rezultă în mod natural din proiectare filtru cu fază liniară, da? Practic, în momentul în care exportați, ăsta este H0, ăsta este H1, H2, H3, H4 și H5. S-a înțeles? Bun. Plecând de la observația asta, practic, putem face o operație matematică foarte simplă, care până la urmă ne ajută să salvăm bani. Sunt foarte multe, cum se spune eu, algoritmi din electronică în general, până la urmă sunt legate de partea financiară. Chiar dacă nu se spune asta, în spate este vorba de bani. Da? Deci ecuația cu diferențe în cazul nostru ar trebui să fie de tipul ăsta, da? Plus H1e de n-1 plus H2 de n-2 plus H3 de e de n-3 plus H4e de n-4 plus H5 e de n-5. Da? Deci în cazul ăsta, ia să vedem câte multiplicări avem. Avem nevoie de 1, 2, 3, 4, 5, 6 multiplicatoare. Da? Și 3 sumatoare. Așa-i? Nu 3, 4. 5. 1, da, câți 5, corect. Sunt mai puțini cu 1. Și 5 sumatoare. Bine. Da, cum putem face să implementăm? Cum? Putem pune doar 1 și să punem 5 intrări. N-am înțeles. Putem pune... De aceeași treabă. Nu. Da. Un sumator cu 5 intrări, practic,
Înseamnă echivalează cu 4 sumatoare. De acord. Cu 2 intrări. Nu, asta nu e. Asta e o șmecherie care o scrii pe hârtie. În realitate tot atâta te costă. Da, da. Alt lucru care îl putem face ca să salvăm bani. Și salvăm și mai mulți bani. Să folosim doar 3 multiplicatoare. Doar 3 multiplicatoare? Cum? Păi știm că H0 egal cu H5, H1 egal cu H4 și H2 egal cu H3. Deci putem folosi doar 3 multiplicatoare și să obținem același rezultat. Da, asta e ideea, într-adevăr. Nu mai puțin să... Așa. Imediat vă arăt o chestie și după aia... Asta e un curs de care o să-l faceți anul viitor. Ca să înțelegeți mai exact care este avantajul unei scoatere în factor comun. E o chestie banală din punct de vedere matematic, da? Asta este un sumator pe un bit. Cred că l-ați folosit la CCE, nu? Asta? Da, Ați da. mai văzut? Da? Dacă aveți un sumator pe un bit, da? Așa se implementează un sumator pe B mare bit. Da? Practic, fiecare, dacă avem X pe B bits și Y pe B bits, da? Fiecare pereche de bits intră într-un sumator. Aici e transportul, da? De la o sumare și asta o să aveți, aici o să aveți ieșirea. Tot pe B bits, da? S-a înțeles? Asta este un full adder, da? Se numește. Bun. Iar un multiplicator, bine, asta nu se folosește prea mult, nici ăsta. De exemplu, așa arată un multiplicator pe 10 biți. Da? Pe 10 biți, multiplicator cu semn pe 10 biți, în care fiecare pătrățel din ăsta reprezintă câte un full adder. Înțeles? Cam mare. Cum? Cam mare este. Deci, și gândiți-vă că aici aveți numai numere pe 5 biți adunate, deci un număr înmulțite. Un număr pe 5 biți înmulțit cu un număr pe 5 biți îți dă un număr pe 10 biți. Da? Deci pentru o singură, și dacă aveți, de exemplu, nu știu, 12 biți sau 16 biți, gândiți-vă cum arată structura internă, cât siliciu până la urmă, sau putere de calcul, e același lucru. Se salvează printr-o operație matematică banală, care se învață în clasa 4, nu? Sau nu mai știu când se învață. Când se învață mulțirea. Mai nou se învață în clasa a doua. Între a doua, dar nu știu dacă se fac și proprietățile în clasa a doua. Înmulțirea în sine. Înmulțirea, da, știu că se face între a doua, dar nu mai țin minte când a făcut fiul meu scoaterea în factori. Proprietățile mulțirii. Da? Da, fratele meu mai mic, deja din clasa a 3-a făceau ecuații cu de gradul 1. Bun, mai exagerează. Deci, pur și simplu, ăsta este egal cu ăsta, da? Și l-am scos aici factor comun. Ăsta e egal cu ăsta și l-am scos aici factor comun. Ăsta e egal cu ăsta și l-am scos aici factor comun. Da? Deci 1 cu 4, 2 cu 3. A înțeles? Ia să vedem. Implementarea, cum rezultă în cazul ăsta? Pentru filtru FIR,
cu fază liniară. Doar filtrele de fir pot avea fază liniară, nu? Da. Dar sunt și filtre fir care nu au fază liniară. Da, dar mă refer că cele de fir nu pot avea. Nu. Bun. Bine, poți să faci o șmecherie și pentru filtre de tip IR, să filtrezi de 2 ori. Dar, în general, nu. Aia e șmecherie care poți să o faci tu, dacă ții neapărat. Bun. Hai să vedem cum implementăm. Aici, din punct de vedere grafic, se desenează în felul ăsta. Deci noi avem nevoie de câte elemente de întârziere? De 5 elemente de întârziere, da? În total. 1, 2, 3, 4, 5. Până la z la minus 5. Am zis că ordinul numai puțin. Aici cred că am numărat greșit. Totuși de cine a dat ordinul 5. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Dar nu înțeleg de ce mi-a dat până la... Mi-a dat... e corect. Da, de la 0 la 5 și ordinul 5. Da, e bun. Da, deci avem nevoie de 5 elemente, da? O să le desenăm în felul ăsta și după aia continuați voi schema. Deci aici trebuie să fie z la minus 1. Deci aici îl avem pe e de n minus 1, da? Aici o să-l avem pe e de n minus 2. Corect? Mai punem unul aici. Z la n minus 1. Numai puțin. O tuleacă mai sus. Da? Aici o să avem pe e de n minus 3, da? O să vedeți de ce le desenăm așa. Aici avem e de n minus 4. Nu e neapărat să le desenați așa, dar dacă le desenați așa e mai ușor de urmărit schema. Și aici avem e de n minus 5. E clar? Da. Bun. Numai așa că îți folosim același amplificator, același calor. Bun, hai să vedem. Continuați schema. Dați-vă un minut cum continuăm schema și după aceea trecem la implementare. În Simulink. Sau vă rămâne ca temă, că nu mai avem timp. Pentru mine cred că o să rămână temă, că eu abia am pus la descărcat MATLAB-ul. Hai, vă gândiți un minut, vă rog. Bună, nu mai
Profesor, dacă vorbiți, aveți microfonul închis. Ok, scuze. Bun, deci aici trebuie să vină H0, H1 și H2, da? Aveți pe Y de așa, sau să vă rămână vouă ca temă să implementați, că nu e nicio deosebire față de implementarea anterioară. Întrebări? Sunt? Clar. Bun. Numai un minut aș vrea să mai aveți răbdare și după aia sunteți liber. O să aveți un exercițiu în temă. Numai la realizarea filtrelor de tip IR. Facem o aplicație. După aia sunteți liberi. De exemplu, dacă aveți așa ceva, da? H de Z este Y de Z la E de Z. Da? De unde rezultă că Y de Z o să fie E de Z plus 0,2Z la minus 1 ori Y de Z. Da? Întrebări până aici? E clar? Bun. De unde rezultă ecuația cu diferențe? Da? Dacă e vorba să implementați, e simplu. Îl aveți pe E de N, da? Care vine în sumator. Spunem că ăsta este Y de N. Îl reprezentăm aici. Da? Ia, pentru termenul ăsta, ce aveți nevoie? De un loop care să vine de la I de N. Deci, în primul rând, aveți nevoie de un Z la minus 1, da? Și aici o să-l aveți pe Y de N minus 1. Apoi de un, ce punem aici? Multiplicator. Multiplicator sau scalor în cazul ăsta, că e cu un constantă, da? Și de aici vine așa ceva. Și asta, în felul ăsta se implementează un filtru de tip IR de ordinul 1. Asta se numește și implementare în formă directă. În formă directă. Ok, cam atât. O zi bună! O zi bună, la revedere! La revedere! Revedere! Mm.